Seria Întâlniri extreme, când iubirea se ciocnește de lipsa de empatie. Episodul 5. Evitantul cu trăsături narcisice. Rece, dar nu malefic. La prima vedere, un evitant poate semăna cu un narcisist. Se retrage, tace, pare să nu simtă, respinge apropierea și te lasă să te lovești de zidul lui de gheață. Ai putea crede că e lipsit de inimă, dar adevărul e mai nuanțat. Diferența fundamentală este intenția. Narcisistul ridică ziduri pentru a controla și exploata. Evitantul ridică ziduri pentru a se proteja. Unul caută putere, celălalt caută siguranță. Evitantul cu trăsături narcisice nu e malefic, dar poate fi dureros de greu de iubit. Își închide emoțiile nu pentru că nu le are, ci pentru că i-a fost prea riscant să le exprime. Poate proveni dintr-o copilărie marcată de respingere, unde vulnerabilitatea era pedepsită și apropierea era nesigură. Cum recunoști un evitant cu trăsături narcisice? Răceală și distanță în momente de apropiere. Tendința de a minimaliza emoțiile tale, fuga din conflicte prin tăcere, nu prin atac, evitarea angajamentului, dar nu pentru a manipula, ci pentru că apropierea îi trezește frică. Pentru partener, experiența e confuză. De ce simt că mă respinge, deși știu că mă iubește? Răspunsul e în mecanismul său de apărare. Evitantul poate iubi, dar nu știe cum să arate iubirea. Se protejează chiar și de propria dorință de apropiere. Mesajul acestui episod: evitantul cu trăsături narcisice nu este un prădător, dar nici nu e ușor să rămâi lângă el. Ai nevoie de răbdare, de limite sănătoase și uneori de distanță temporară, ca să nu te pierzi în zidurile lui. Diferența vitală față de narcisist este aceasta. Narcisistul se hrănește din tine, fără intenția de a se schimba. Evitantul te rănește prin absență, dar poate învăța să se deschidă dacă alege conștient vindecarea. Nu confunda defensiva cu maleficul. Un zid poate fi spart prin răbdare și terapie, dar un prădător nu se transformă în partener.